Security Plus, cursul esențial pentru securitate cibernetică. CompTIA Security Plus validează cunoștințele de bază necesare oricărui rol de securitate cibernetică. Acest curs pregătește candidatul pentru examenul de certificare CompTIA Security Plus SYO-601. Participanții vor primi suport de curs oficial CompTIA, laboratoare oficiale și voucher de examen. Cursul se adresează profesioniștilor din domeniul IT cu abilități de networking și administrare în rețele. După finalizarea cursului, participanții vor fi pregătiți să gestioneze incidente de securitate și să implementeze securitatea rețelelor. Pentru a participa la acest curs, este recomandat să deții o înțelegere fundamentală a conceptelor de computer și rețea. Nu rata această oportunitate! Pentru detalii și înscrieri, vizitează bittnet.ro.